Get a haircut, fairy. In that moment, in a flash of lightning, I watched that skinny boy in the pink suit transform into a superhero. M-am așteptat atâta timp doar ca cineva să mă găsească mereu. Am vrut să ies afară, toată situația mea e nefirească. Te uiți la mine și par speriat, nu văd ce te-a determinat. Înțeleg că-și mereu mă vezi ca tipul rău, aureu, cam zloviu, ăsta-s eu. Am rămas blocat aici, fără viață sau amici. Înțeleg că-și mereu mă vezi ca tipul rău, aureu, ca zloviu, ăsta-s eu. Nu mai pot scăpa de aici, ca jos nu te ridici. Nu mai pot scăpa de aici, ca jos nu te ridici. Nu mai pot scăpa de aici, ca jos nu te ridici. Nu mai pot scăpa de aici, ca jos nu te ridici. Poate meritați, am plătit vreți și am învățat că sunt curcat, încă sunt durerat. Deci ei pleacă și eu, de ce rămân aici? Lor le-a trecut, dar eu aici sunt fresh și maduruț. Dar când au niște motive ca trebuie să schimbe trecutul și să nu fi fost în acel loc. Asta e, marea finală nu se oprește, încă mă caută și firește. Ți-am făcut de greșit și eu o să-l plătesc. Haine aurii, nu sunt blestem aici, nu vreau a fi. Și rog pe tine să mă ajuți, scap de acele probleme, dileme, greșelile trecute și toată durerea. Toată durerea.